și anume pentru familia firească, formată dintr-un bărbat și o femeie, și pentru cel pentru numerat. Vom constitui în perioada următoare un grup de inițiativă. Vom organiza o strângere de semnături pentru plățile numerar, așa cum prevede legea, pentru introducerea în Constituție a acestor plăți cu numerar. Am văzut și alte țări în care se întâmplă acest lucru, precum Austria sau Elveția. Sigur, acolo acest lucru este firesc, pentru că nu funcționează teoria conspirației, așa cum există printre extremiștii de la USR, PNL și PSD, care conduc România. AUR va continua să apere românii și modul nostru de viață cu familia normală, firească. Pentru a putea face ordine în țară, avem nevoie de toți românii alături de noi.